Salut! Da, aia 10.000 oară când iar încerc să filmez, aici am mai transmis niște chestii, acum am găsit și niște de ăsta, tot care arată l-am pus aici la prăjit și deja 39, păstrez 2 bucăți. Îți 3, dar în fine, tot aia. Eu am nevoie de asta ca să-mi fac și eu un pat, să dorm noaptea. Da, că am nevoie. Dar știi ceva? Eu până la urile alea, eu nu mai merg. V-am zis, nu mai vorbesc despre chestia asta, o găsiți în Google Play, vedeți voi ce facem, scrieți voi MKP Master și găsiți acolo. Cel puțin așa cred că se cheamă. Nu stau să mă uit eu pe aici, că acum caut tundoile, că am prins niște oi pe aici, dar pe unde le-am prins... Nici eu nu mai știu. Pe aici, pe unde le-am prins, bă, am uitat unde am prins oile mele. A, știu cum să fac. Mă uit de aici, de sus. Cât între timp level 15, uite-le. Am strâns și 2 văcuțe. A, ce? Ce? Am protecție. Itamele. Bine. Ciudat că am murit. Și cumva ce-mi iau, pot să merg 2 ori XP-ul. Dar măcar pot să-mi iau XP-ul și uite că pot să-mi și dublez. Că eu are protecția itemelor, n-am început eu prea bine. Și nici nu știu cât am filmat. Mă, atât de puțin îmi dai tu? Gata, mi-ajunge de un pat, eu am plecat. Plecă la mine acasă. Eu n-am armură cu Feather Falling. Uitat, nu mai sunt pe serverul meu. Fac și eu un pas să dorm și eu așa noaptea. Și cam asta vreau să fac în episodul ăsta. Pentru că v-am zis. Ai filmat mine pentru că am filmat de 10.000 de ori. Și... da. Facem patul în episodul ăsta. Am filmat foarte puțin. Dar am încercat să filmez de 10.000 de ori. Pentru că îmi dădea tot timpul greș memorie plină dispozitivul ăla ce da să-mi iau cum pot să dorm. Gata, știu că asta le-a făcut și pitix. Bine, n-ar trebui să mai fie una? Da, am zis bine. Și păi ne vedem în episodul următor, care nu știu, poate că nu poate va fi azi, depinde de câți vizualizați. Nu, o să pun câte un episod pe zi. Ăsta e singurul episod pe azi, deci toate cele bune. N-am făcut multe, știu că n-am făcut, dar fac off camera și vă zic ce găsesc. Cazul în care găsesc diamante, mă opresc acolo și vă zic vouă. Până toate cele bune. Să vă arăt ce mai face chestia asta ca să nu fie episod prea scurt. Uitați, pot să mă teleportez. Adică am nevoie să mă duc undeva. Mă duc acasă. Uitați aici. Aici mă duc. Colțul ăsta mi-am pus eu să mă duc. De fiecare dată în cazul în care mă arătă chest. Aici chestii, enchant, bla bla bla. Pot să pun chestii din astea. Swarm breaking să fie, sau îi dau ADD, dar nu dau că mă testați voi. Așa că, toate cele bune, pa, pa, bye bye, etc.